Vă țin, ciomegile. To the bay. Mill Bay? Yeah, the bay. The mill bay, man. Sper să vină și băiatul ăsta. Dar care e traducerea în limba română a lui bay? Cum ar veni? Drink. Bay, Golf? man, bay. Da, un fel de golf. Golf, da, un fel de golf. Da. Estuar, ceva de genul. Dar nu e că golf, avem golf. Deci nu e Estuar, golf. man, estuar. Estuarul Mill. Estuarul Mori. Hai de pula mea. Oh. Suyo, suyo. Oh, fara. Thank you. Oh, motorcade. Bine că nu e Aici, motor. Yes, mesc, acolo, mesc, yes. Massive, mass gas. Urcamos. Mulțumesc, mulțumesc. Băi, deci fiți cu ochii pe bani, că avem 5.000, 6.000, ia. Bani de loadout? Cred că avem bani de loadout. Trebuie să contribuie și movul. Da, adevărat. Deci mai căutăm o leac. O leac de bani. Flying Pig. Hai că cred că am găsit tot ce ne trebuie. Avem bani de loadout? Da, avem. Muniție, am tot ce vreau. Nu știu. Hai să ne regrupăm. Unde mergem? Am găsit 2000. La oricare. Hai man, că eu m-am blindat. Uite gas mask. Hai la loadout. Hai, vin la tine, man. Păi Nu e bine aici, vin eu la voi, că e nașpa shop-ul ăsta. Trebuie ăla din curte. Te Hai. mă porci. Dar de ce e așa de liber în pușcăraie? Nu știu, man. Hai. Hai, dați-mi mie banii. Ia-mi eu pe toți, am eu destui. A, da? Stai că a luat... A luat ia. dobitocul ăsta banii. Da. Dar are Radu. Simple, tot nu este. Stai că țin spatele. Unde l-ai dat? Aici, Da, pe bine. direct, hai. Lol. Nu, e meni aici. Am dat profit. Profi. Te rol. Nu e nimic pe scanner. Hai că mi-au Krieg-ul de data asta. Da, mi-am luat lăcăul cu Pellington. Mergem pe partea altă să urcăm? Da. Hai direct pe torte, a? Da. Nu pe toate, până unde? Da, eu m-am dus pe tot. A, da? Bravo, mă. E liber? E cineva la ailaltă. Single shooter. Dar e liber și aici, la etaj, în fârnaie. Sunt niște... Nu sunt des... E un sniper. Unde e? Ai grijă, în cealaltă parte, la tichia aia altă. A, bine, deci nu... Nu cu noi jos aici. Am luat o armură. Safe zone. Mă duc pe la el să-l salut. Hai că iau drone asta să mă uit după el un pic. Încarc. Ia. Poziți în găoaza. Uite, ținte multe în casa aia. Mamă, câte ținte aici. E unul aici! Aici? Mihnea! Mihnea, mai e ăla cu tine? A murit. Adică l-am Bun. căsătorit. Excelent! Excelent. Am luat... Are un far și un car și o tonă de plate-uri. Veniți încoa. Vine enemy, lângă la mov! Uite, Enemy. Nu văd unde e. L-a omorât ăsta. Da, uite, mai vine unul. Dar e unul cu care e cioplanul de ne joacă feste pe aici. Da, la aud. Bă, trebuie să ne repoziționăm ca să câștigăm, că iară rămânem prea mult pe acoperiș. Da, vezi, Vine, țintă! S-a dus pe tichiuță, a sărit. Eu am luat o armură, vezi că o să vină gazul de unde am venit Da, noi. tot Păi da, asta zic, trebuie hai să să mai ne- ținem spatele ăla un pic. Trebuie să Da, mai extindem, bine, aș repoziționa mai bine. Vezi că e Karicioplanski. Vrea să vină pe noi Karicioplanski. Bă, e un RPG pe acoperiș dacă sunteți tari. Oh, l-am nimerit pe ăla cu... i-am luat armură, alb.
Prima Te-a armură. picat Carincio Plansky. Ba, unul la torte! E după cutiile de lemn, spre ușă. Aha. Inamic. Trophy! Mai dau o bombă. Bă, mai e unul. L-am omorât. Mort? Avea trophy coarda. Domnul. Da, dar îmi trebuie muniția lui. N-avem. Vedeți că are armor satchel. Mai Care e aveți cineva nevoie sub de el? noi. E cineva. Precision airstrike. Am luat un precision airstrike. Sunt tone de armură aici dacă vă trebuie. Băi, aud un Parașută. parașutist, dar nu-l văd. Mamă, fix la mine venea, mă, ești nebun? De-aia nu-l vedeam. Da, exact, era deasupra ta. Vine gazul. Hai să plecăm. A, stai să iau și eu muniția aia. Nu o lua tu. Îți Ah, dau ai eu, îți luat dau tu. eu, vino cu a. Ok. De care vrei? De Am ară, luat armor satchel. așa, câteva 50-60 de gloanțe. Asta e de SMG, bă. Gata. Perfect. Sunt aproape plin. Eu am Ghost, by the way. Eu n-am. Așa s-a nimerit. O ziceam, da. Eu nu am ghost. Ce, ăla vrea de sniper? Ia, mă, de sniper. Opa, trag de la construction, nu ai grijă. Bă, e Da, ca hai și să fară com- hai de să- la ăla care a murit dacă vreți. Hai să coborâm în pârnaie. Coborâm. Oh, car, l-aș lua eu carul. A tras de la unul în mine, de la Mai construction. bine ia-ți farul, man, că o să fie bătaie. Uite-l! Lasă Las că carul. stau cu diamante. Stau cu Da, e diamante. bun și diamant. Păi am achimbă pe el, știi? A, lol. Băi, țintă! Înăuntru! Spate! M-au pus în cur, help. Aici e? Dă-mi și mie rez. Nu știam dacă e safe, man, scuze. A, acolo erau scările mele. Bă, vine gazul tare de tot. Avem fire sale. Adică nu e tare, dar e fix lângă noi. A, voi ați coborât-o. Sunt jos. Uite-l! Doi aici! Doi aici! Pare liber. Cred că a picat lui Radu. A, nu contează. Adică, Cine trage, frate? trebuie să mergem în casa asta, man. Marking target location. Da. Ce Discord-ul numai în momente de-astea, bă? Hai, Mergem vis-a-vis? Da, hai că pleacă gazul. Scapă Ia și uite-l. în spate. Bă, nu se spărgea geamul, bă. În dreapta mi-a arătat mie că ar mai fi cineva, așa, m-a mai picat o Da, tonă. sunt în casa de vis-a-vis. În aia, de acolo. Aha, Era unul. Aveți gas mask? Nu. da. Eu am gas mask, noi putem să stăm mai în spate. Să-i împușcăm pe ea, dar n-avem unghi de aici. Hai să ieșim unde a ieșit și ăsta, al nostru. Da, uite că e liber în partea asta. Aici. Bă, un Noi șoc. trebuie să ajungem jos. Hai spre corturi. Țintă la construction site. Hai, mă duc la corturi. Am ajuns într-un cort. Am un precision, dacă îmi vedeți unde să-l Uite-l. dau, îmi ziceți. GG. Bă, m-am blocat în... Căcat, era să-mi dea gazul. Trebuie să ne uităm... Hai, man, nu mai... Bine. Trebuie să gazul. rezistăm un pic, că eu am precision-ul ăla și pot să-l folosesc super bine. Sau e cluster. E precision, e bine, bine. Excelent. Aia cred că au coborât mulți dintre ei. Da, ia uite. Sunt în afara cercului pe partea eilaltă. Ia uite pinuri. Unul aici, doi aici, doi în partea asta am văzut. A, au stat acolo ca niște Și, poponați. exact. Și uite e unul cu elicopterul.
Deci putem să încercăm să coborâm spre ei. Asta nu înseamnă că sunt toți acolo, dar... Ia uite-l, e în față, sunt în casa asta. Ok. Marking target's location. Cineva... Bă, ăla s-a dus cu elicopterul și a cumpărat cu echipierii, bă. I-au tras și din casă în el, să știți. A, lui aia sunt alții. Da, și acum trag în mine aia din casă. Nu l-am luat flash. Și eu. Am dat precision pe ea din casă. Ah, mi-o iau din lateral, aveți grijă. Mamă, mă lasă să mă mișc cu... Am Nu pus în cred, for. bă, nu cred, bă. Față și spate, bă, din ambele direcții au tras în noi. Nu vine să cred. Da, mă, n-am apucat să iau gas, mai ascult. Nu vine să cred, man, cum ne-a ciuruit-o la față-spate. Fus rozul, mă. Uite, a murit. Rozul. Spera aia, să mă apă acolo. Da. Un roz